corpul. Și acum că ne apucăm o idee despre pasul de bază în tango, vreau să vă înțelegem puțin și pe lângă asta să ne confere un pic mai mult de echilibru, pentru că ca o casă, dacă la bază are cârpici, când vine apa mare, se duce. Degeaba vrem noi să învățăm lucruri mișto în tango, dacă nu avem un pas de bază plin de echilibru, da? Și atunci o să folosim următoarele chestii. În primul rând, călcatul, niciodată nu călcați în tango așa. Da? Ci călcați călcuit al pe vârf, așa cum mergeți voi pe stradă. Călcuit al pe vârf. Ca și cum ați rula ceva pe parchet, da? Călcuit al pe vârf. Degetele la picioare, dintelor, nu vreau să le strângeți în papuci. Avem tendința de a strânge degetele. Nu? Pentru că, țineți minte figura aia că stăteam la școală strângând pe cap și pe mâini, da? Puneam degetele așa. De ce puneam degetele așa? Cât mai mult echilibru. Exact același lucru este și la noi. Călcăm degetele în papuc, sunt răsfirate. Cum spun argentinienii, o altă necăcată. Da? O altă necăcată. Ok? Deci desfaceți picioarele în... Desfaceți picioarele în papuc. Degetele la papuc. Ok, al doilea. Nu ați văzut pe mine pe stradă să meargă așa. Și atunci o să călcăm picior pe lângă picior. Da? Dar cel de-al treilea aspect pentru noi, liderii, este important să împingem piciorul din spate, ca și cum am avea de desubt un covor și vrem să-l dăm în spate. Da? Tot timpul piciorul din spate. Nu mergem așa. Tot timpul împingem picioarele din spate. Urmărind trei aspecte, faceți o rondă și pe mijloc, da? Deci nu mergeți mai târând, mergeți în două rânduri. De drumul la muzică, mai încă o jumătate de melodie de care. Atenție, pentru că este aglomerat. Este aglomerat, da? Și pentru ca fetele să nu meargă așa, spatele, da? Încet în față să apropie prea tare, puneți o mână și
și el se oprește. Da? Ca să nu ne accidentăm. Din nou, două runde, faceți unul pe margine, unul pe interior. Aceeași direcție, să respectăm sensul personal. Să merge cu spatele. Haideți, muzică. Toată lumea și liderii și bărbații pe spate. Nu vă grăbiți, mâncați pat. Haideți, perechi, toată lumea, liberi, băieți, luați-vă deoparte, haideți! Vorbeam, și-mi faci!